Sosetele. Ce urât ești de acolo să-mi bag pula. Neața lume și bine v-am găsit la un nou vlog. Bă, astăzi m-am gândit să fac ceva mai nou sau ceva diferit și am zis să vă povestesc o chestie care mi s-a întâmplat mie. Bă, e vorba de o petrecere de la școală, un fel de Christmas party organizat de școală și chestii de genul. Acolo pe afiș scria că o să fie DJ, o să fie muzică, o să fie mâncare, o să fie fotograf, o să fie morți răniți, alea, cărucior. Bă, ajungem acolo și pe lângă faptul că am stat vreo 20 de minute la coadă, am așteptat să ne pună ștampile, că ne punea și ștampile, deci că la mare club ne duceam și ne ducem acolo frumos, după hai să ieșim și noi un pic să luăm o gură de aer, că deja aia e, și mergem acolo și ne zice una că, aoleu, dar dacă ieșiți nu mai puteți intra, că pula mea, știi, cam așa stă treaba. Am zis ok, după, la un moment dat s-au stins luminile, mamă, toată. Începe să pună la muzică, bă, și a fost o muzică de tot căcatul, niște lumini de tot căcatul, că dacă îmi dau eu drumul la beculeț se vede mai șmecher și pun muzică așa să aude mai bine. Băi, într-un cuvânt, a fost o petrecere de tot căcatul. După vine cineva la noi, un prieten comun oarecum, să ne spună că s-a luat unul de fratele lui Răzvan. Mergem acolo, îl căutăm pe ăla, nu știu ce, și la un moment dat îl găsim. Și el acolo, fiind cu gașca lui, morții lui, merge Răzvan să vorbească cu el și eu deja stăteam acolo așa deoparte, mai retras, să parcă mi-e frică. Și eu de fapt stăteam acolo în spate și făceam de astea așa să-mi încălzesc încheietura, să-i dau mare bucată. Îi dădeam una leșina. Da, până la urmă ăla s-a căcat pe el și și-a cerut scuze. Bă, după zicem, bă, hai să mergem și noi să dansăm. Buna mea, mergem, dansăm acolo. Se presupune că dansăm, că n-avea pe ce muzică să dansezi. Bă, și era una acolo care își dădea film. Zici că era în club, frate, cel mai șmecher club din România, cel mai șmecher club de peste tot, unde e 50 de lei o bere. Mai erau pe acolo vreo doi care s-au lins timp de 3 ore. Cât am stat noi acolo, ea numai s-au lins. Mai erau pe acolo niște copii de aia proști care se credeau la ruibi și se placau unul pe altul, alergau pe acolo și pac, îi dădea acolo ăla, s-a aruncat peste el, s-a aruncau pe jos ca proștii. Dar ce să faci, aia e. Bă, la un moment dat ne-am plictisit fiind petrecerea nașpa și am zis să plecăm. Bă, și la un moment dat ne-am plictisit prea rău și am zis că nu mai are rost să stăm. Ne-am dus, ne-am plimbat un pic, ne-am mai dus la o cafenea și după am luat-o către casă, că deja ne era prea fric și am zis că nu mai are rost. Bă, și cam asta a fost, în cazul în care v-a plăcut. Cam asta a fost și în cazul în care v-a plăcut, nu uitați să mi arătați chestia asta, pentru că dacă videoclipul ăsta o să aibă un feedback bun, o să mai fac chestii de genul întâmplări, povestiri, morți răniți și o să vă mai pun chestii de genul. Băi, și cam atât a fost și pentru săptămâna asta. Dacă ți-a plăcut, nu uitați să apeși butonul de like. Nu uitați să dai un subscribe în cazul în care n-ai făcut-o și un dislike în cazul în care nu ți-a plăcut, pentru că e părerea ta, nu-mi pasă, să respect, aia e. Un share pentru că mă ajută foarte mult și încă ceva, am observat că dacă nu prea cer share-uri, adică să zic la un altul, bă, dăm share aia, nu prea fac vizionările pe care le fac atunci când cer share-uri și chestii de genul și asta s-a cam simțit la ultimul videoclip, ăla cu Whisper Challenge. Bă, eu am fost Prăjituric și ne vedem data viitoare. Pa!